Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Misterul din jurul relației dintre Zlatiroglu și Halil Ibrahim pare să fie ajuns la sfârșit, cel puțin în ceea ce privește zvonurile și speculațiile. De luni de zile, presa și fanii actorilor s-au întrebat ce s-a întâmplat cu adevărat între vedeta din Efsane și idolul Sefirin Kazet. În ciuda chimiei lor de pe ecran, aceștia nu și-au confirmat niciodată public relația. Cu toate acestea, misterul a fost dezvăluind un secret atât de profund încât nici ei, nici cei apropiați nu îndrăzniseră să-l menționeze. Povestea a luat o întorsătură neașteptată, una care pare să le fi lăsat amprentă pe inimile lor. Semnele de tensiune dintre cei doi au început să fie observate la evenimentele publice, unde, deși ambii și-au menținut profesionalismul, exista un disconfort palpabil. Complicitatea pe care o afișau odinioară în interviuri și pe rețelele de socializare a dispărut, înlocuită de un aer distant și rece. Fanii au început să speculeze că se întâmplă ceva dincolo de profesionalism, dar nimeni nu și-a imaginat ce se afla cu adevărat în spatele despărțirii. Unii au început să spună că actorii s-au confruntat cu presiuni externe, dar detaliile au rămas ascunse sub un strat de tăcere și evaziune. Într-o conversație confidențială care a avut loc acum câteva săptămâni, un prieten apropiat al ambilor a rupt în sfârșit tăcerea. Potrivit acestei surse, totul a început să se deterioreze din cauza unui secret personal pe care amândoi îl împărtășeau, dar unul dintre ei nu mai era dispus să-l păstreze. Greutatea acestui secret a fost de așa natură încât a început să genereze neîncredere între ei, lucru pe care nu au reușit niciodată să-l depășească. În ciuda legăturii emoționale evidente dintre Zlatiroglu și Halil Ibrahim, acest secret întunecat a fost cel care a sfâșiat în cele din urmă ceea ce ar fi putut fi o poveste dincolo de ecran. Secretul, așa cum a fost dezvăluit, nu are nicio legătură cu infidelitatea sau cu terții implicați. Nu este o chestiune de gelozie sau de diferențe ireconciliabile. În realitate, problema consta în viața personală a lui Halil Ibrahim, care, după cum știau deja unii, se luptase cu anxietatea și presiunea media care vin odată cu faima. Totuși, puțini știau că Zlatiroglu trecuse și ea prin momente dificile în viața personală, o perioadă în care se simțea complet singură. Ambii actori se luptau cu propriile bătălii interne și, deși au încercat să se sprijine reciproc, greutatea acestor lupte individuale a început să devină prea mare. La un moment dat, relația lor s-a transformat dintr-o rețea de sprijin reciproc într-un fel de luptă tăcută despre cine ar putea suporta mai mult durerea. Zlatiroglu, cu sensibilitatea ei artistică, s-a simțit prinsă într-o tulburare emoțională pe care Halil Ibrahim nu o putea înțelege pe deplin. La rândul său, Halil Ibrahim, deși atent și grijuliu, nu a putut oferi genul de sprijin de care Zlatiroglu avea nevoie în cel mai vulnerabil moment al ei. Lipsa de comunicare a devenit din ce în ce mai evidentă, iar o distanță emoțională a crescut între ei, o prăpastie greu de depășit. Greutatea așteptărilor atât din partea fanilor, cât și a industriei a jucat, de asemenea, un rol crucial în despărțirea sfâșietoare. Ambii actori, aclamați pentru talentul lor, au purtat pe umeri presiunea de a trăi conform unui ideal de perfecțiune care se reflecta atât în personajele lor, cât și în viața lor privată. Pe măsură ce relația lor a devenit mai publică, așteptările au crescut, și odată cu ele, și stresul. Incapacitatea de a face față criticilor constante ale publicului și zvonurilor care circulau despre relația lor părea să fi subminat puterea pe care o avuseseră odată ca și cuplu. Ceea ce părea o relație de vis, idealizată de public, a devenit o povară emoțională din ce în ce mai grea pentru Zlatiroglu și Halil Ibrahim.
Anxietatea lor s-a intensificat pe măsură ce atenția publicului se concentra asupra fiecărei mișcări, a fiecărui gest al lor. Presiunea de a se ridica la înălțimea așteptărilor fanilor i-a făcut să se piardă și, în acest proces, au încetat să se asculte pe ei înșiși. Conexiunea pe care o împărtășeau odată a fost înlocuită de un resentiment crescând, alimentat atât de așteptările altor persoane, cât și de nesiguranțele interne cu care fiecare a încercat să se confrunte singur. Despărțirea, când s-a întâmplat în sfârșit, nu a fost o explozie de emoții în văzul tuturor presei, ci un rămas bun liniștit. A fost un proces care s-a întâmplat încet, neobservat de nimeni. Ambii actori s-au distanțat treptat, căutând alinare în alte aspecte ale vieții lor. Halil Ibrahim s-a dedicat mai mult proiectelor sale profesionale, în timp ce Zlatirkoglu s-a concentrat pe dezvoltarea personală. Deși amândoi au încercat să meargă mai departe, umbra a ceea ce ar fi putut fi a persistat și amintirea a ceea ce au împărtășit au devenit o reflecție melancolică a ceea ce ar fi putut fi și a ceea ce nu a fost. Pe măsură ce timpul a trecut, relația care fusese atât de mult mediatizată și atât de admirată de fanii lor a devenit o amintire vagă, dar secretul a ceea ce s-a întâmplat rămâne latent în mintea celor care i-au văzut cândva ca un cuplu perfect. În interviuri recente, ambii actori au precizat clar că nu au regrete pentru ceea ce au trăit, dar au recunoscut și că nu a fost ușor să meargă mai departe după tot ce s-a întâmplat. Despărțirea a fost dureroasă, dar și necesară, deoarece le-a permis să crească ca indivizi și să înțeleagă că uneori cele mai profunde secrete pot fi cauza celor mai dureroase despărțiri. Zlatirkoglu, în special, a vorbit despre importanța de a avea grijă de sine înainte de a încerca să salvezi o relație. Ea recunoaște că, deși l-a iubit profund pe Halil Ibrahim, a trebuit să ia dificila decizie de a-și pune bunăstarea personală mai presus de orice. Halil Ibrahim, la rândul său, a menționat că, deși despărțirea a fost dificilă, a învățat lecții valoroase despre importanța comunicării și despre a nu lăsa demonii interiori să-și preia viața. Amândoi, într-un fel sau altul, au ieșit din această experiență mai puternici, deși marcați și de ceea ce au trăit. Relația dintre Zlatirkoglu și Halil Ibrahim a devenit o reamintire clară a faptului că uneori ceea ce vezi din exterior nu este ceea ce se întâmplă cu adevărat în interiorul unui cuplu. Viața din culise nu este întotdeauna perfectă, iar secretele, chiar dacă au fost mult timp ascunse, pot ieși la iveală în moduri neașteptate. În acest caz, secretul nu a fost o terță parte sau o infidelitate, ci o luptă internă pe care niciunul dintre ei nu a putut-o depăși împreună. Deși acum sunt separați, amândoi au ieșit din această poveste cu o lecție valoroasă. Că iubirea de sine și onestitatea față de sine sunt esențiale pentru orice relație. Pentru urmăritorii lor, vestea despărțirii a fost o lovitură emoțională, deoarece mulți încă mai credeau în magia pe care o împărtășeau. Totuși, acum că secretul a fost dezvăluit, mulți înțeleg că uneori lucrurile nu sunt ceea ce paragraful. Viața merge înainte, iar atât Zlatirkoglu, cât și Halil Ibrahim își continuă drumurile, luând cu ei lecțiile unei relații care, deși scurtă, a lăsat o amprentă de neșters asupra vieții lor. Pascali